Zodia Balanță. Luna aceasta va fi una dintre cele mai emoționale luni din acest an pentru tine. Tocmai ai experimentat o eclipsă în casa 7-a, casa parteneriatelor și relațiilor pe termen lung și vei începe să preiei cumva frâiere relațiilor în care te afli și să-ți definești mai clar valorile legate de ele. Acum poți să-ți afirmi propria identitate în relație și poți să-ți asumi că pe viitor pot avea loc și neînțelegeri sau conflicte în viitor cu acele persoane. La jumătatea lunii îți vei exprima latura vulnerabilă a personalității, iar asta poate duce la unele suișuri și coborâșuri emoționale cu persoanele dragi. Și de aici vor rezulta fie apropierea și mai mare de către acea persoană, sau, dacă este o relație toxică, poate reprezenta finalul acesteia. Toată luna îți vei reevalua obiceiurile legate de sănătate. Este posibil chiar să-ți faci un abonament la sală sau să te preocupi de ideile tale legate de nutriție. Alte balanțe se vor ocupa de un proiect special la locul de muncă ce le va aduce multe satisfacții, iar alții se pot ocupa în mod special de un animal de companie. În a doua jumătate a lunii vei direcționa multă energie către comunitățile din care faci parte, iar la finalul lunii unii dintre voi este posibil să ia o decizie financiară importantă, cum ar fi să-și deschidă un cont la comun cu partenerul. Zodia Scorpion. Luna aceasta îți oferă tot spațiul necesar să te ocupi de un proiect creativ sau de eforturi legate de un proiect creativ și dacă îți doreai de ceva timp să prezinți celor din jurul tău ceva legat de artă, atunci perioada aceasta este numai bună pentru a-l finaliza și a-l lansa la finalul lunii. Unii scorpioni se pot gândi în această perioadă dacă vor sau nu să facă un copil, iar alții se pot simți blazați în relația curentă și se pot gândi că își doresc să caute pe cineva cu care pot avea o relație serioasă pe termen lung. Alții ar dori să ia o decizie serioasă cu un partener, însă simt că flacăra a început cumva să dispară, astfel că poate fi momentul propice să o reaprindeți. Continuați să vă concentrați pe sănătate, fitness și mișcare și încercați să vă țineți de un anumit program. Jumătatea lunii este un moment potrivit pentru odihnă, relaxare și meditație și încheiați luna cu o dinamică complet nouă în relația voastră sau poate chiar cu o relație complet nouă. Poate fi vorba și de o relație de afaceri, pentru că vei fi foarte focusat pe latura profesională. În anumite cazuri pot exista tensiuni în familie, însă în linii mari este o lună foarte bună pentru voi, atâta timp cât puneți accent pe joacă și bucurie. Zodia Săgetător. Fie că îți convine sau nu, vei continua și luna aceasta să te concentrezi pe activități legate de casă, familie și proprietăți. Știu că este o temă recurentă pentru tine în ultimul timp, însă Saturn se mișcă destul de greu și el se află în continuare în casa a patra la tine, a casei și a familiei. Saturn pune presiune pe tine să construiești o fundație solidă pe termen lung sau să ajuți un membru de familie. Unii dintre voi în ultimii 2 ani poate v-ați ocupat de o problemă de sănătate a unui membru de familie sau poate a existat o distanță între voi, ori poate v-ați ocupat de probleme financiare în cadrul familiei. Luna aceasta vei reflecta asupra tuturor deciziilor financiare luate recent legate de acele contexte, dar până la finalul lunii vei reuși să le rezolvi. La jumătatea lunii poți merge la un eveniment cu prietenii. În urma eclipsei care a avut loc pe 29 martie, ai o energie constantă legată de un hobby. În a doua jumătate a lunii este posibil să călătorești mai mult, iar la finalul lunii poți începe un nou proiect la locul de muncă care îți va solicita achiziția de noi abilități sau cunoștințe. Iar alții vor adopta un regim de viață mai sănătos. Zodia Capricorn. Luna aceasta revizuiești o gamă largă de decizii sau conversații și vei decide dacă ai nevoie să lucrezi la anumite abilități. Cauți să fii respectat de colegi pentru anumite capacități sau cunoștințe. Dacă nu te simți suficient de încrezător în zona ta de expertiză, posibil să cauți să urmezi un anumit curs. Alții își vor dovedi cunoștințele sau vor publica o lucrare care demonstrează abilitățile lor de leadership. Alți capricorni se vor reuni cu frații sau vor purta discuții cu parteneri din trecut. Unii pot reconsidera dacă vor efectua sau nu o călătorie. Mulți dintre voi posibil să vă fi confruntat cu certuri sau discuții cu partenerul actual, dar lucrurile se vor mai domoli până la finalul lunii.
Posibil unii Capricorn să facă și schimbări de carieră sau să primească aprecieri pentru un proiect în care au fost implicați. Alții își vor schimba punctul de vedere asupra părinților, iar până la finalul lunii posibil să te implici într-un nou proiect creativ, hobby sau să ieși la un date fierbinte. Zodia Vărsător. Luna aceasta vei căuta să faci mai mulți bani, preferabil utilizându-ți abilitățile tale naturale. Posibil să găsești și câteva proiecte liber profesioniste, dar te interesează mai degrabă niște contracte stabile pe termen lung. Alți vărsători se ocupă deja cu activități care le fac plăcere, însă caută un venit în plus sau poate pur și simplu vor să-și analizeze intrările și ieșirile de flux de numerar sau de resurse, de ce nu. Alții își achiziționează noi articole sau poate reflectă la valorile lor legate de relații, poate anumite discrepanțe între valorile lor și cele ale partenerului. În a doua jumătate a lunii, posibil să aibă loc discuții cu partenerul legate de bani și valori. Cheia este să nu te încăpățânezi să faci numai cum vrei tu, trebuie să găsești o cale de mijloc. De asemenea, poți călători pe distanțe lungi sau poți avea o perspectivă complet nouă asupra vieții tale. La finalul lunii te vei simți confortabil la tine acasă sau, în anumite cazuri rare, posibil să aibă loc și o schimbare de locuință. Zodia Pești. Lucrurile probabil că se mișcă încă mai încet decât ți-ai dori, însă luna aprilie îți oferă numeroase oportunități să semnezi noi contracte sau să ajustezi anumite contracte legate de locul de muncă sau de proiectele tale creative. Poți pune bazele unor parteneriate de afaceri de succes și poți manifesta ceva cu mare impact în domeniul creativ în care activezi. Mulți dintre voi își vor examina atent și relațiile romantice și chiar le veți testa să vedeți dacă pot rezista în timp. Unii posibil chiar să pună capăt unor relații și apoi să petreacă timp singuri pentru a-și da seama ce își doresc cu adevărat. Cei care nu sunteți în relații puteți fi mai ezitanți ca de obicei să începeți relații noi, însă atitudinea asta se va disipa până la finalul lunii. Alții se vor întoarce la o relație mai veche și vor încerca să vadă dacă de data aceasta va merge. La mijlocul lunii îți vei accesa umbrele de la nivel subconștient și poți obține informații importante legate de finanțele tale. Pentru cei care sunteți într-o relație, puteți să discutați cu partenerul legat de finanțele pe care le dețineți la comun. În cele din urmă, vei avea o mai mare claritate asupra relațiilor tale decât ai avut în ultimii 14 ani și nu te vei mai mulțumi cu persoane care nu te respectă. În anumite cazuri îți poți da seama că ai idealizat o persoană mult timp, iar acum îți poți pierde interesul în ceea ce o privește. La finalul lunii poți începe un nou curs sau o activitate legată de comunicare.